Bună ziua și bine ați venit în showroom-ul Mercedes-Benz. Numele meu este Ionuț Brocanu și astăzi vă voi prezenta noul Clasa A. Clasa A45S AMG este un membru de nădejde al familiei AMG, trăsătura comună fiind chiar grila foarte agresivă din partea din față, formată din 12 bare verticale și semnul foarte frumos pus de la AMG. Varianta pe care o prezentăm astăzi este în culoarea Digital White metalizat, e o culoare specială și se combină foarte frumos cu pachetul Night, astfel că toate ornamentele de la exterior sunt pe negru lucios. Noul Clasa A beneficiază și el de ultima tehnologie pentru faruri. Acestea sunt farurile multibeam până la 84 de LED-uri. Străzile întunecate nu vor mai fi o problemă. Vreau să aruncăm o privire și asupra liniei laterale a noului Clasa A. Este o variantă cu pasaje de roți ceva mai late față de oricare alt A-Class, iar pentru a ține în frâu cei 421 de cai putere este nevoie de discuri de dimensiuni mărite. Noul meu A-Class știe să-mi distribuie 100% tracțiune pe partea din spate. Dacă activez noul mod de condus Drift Mode, pot avea 100% pe o singură roată, fie pe dreapta, fie pe stânga, în funcție de virajele de care am nevoie în circuit. Nici nu am urcat bine în mașină și neapărat trebuie să pornesc motorul. A45S are în dotare sistem evacuare AMG Performance. Sunteți gata? Pornirea motorului de fiecare dată va fi în modul confort. Cu ajutorul butoanelor speciale AMG Performance montate acum pe volan, voi reuși să merg direct în varianta Race. Sport, Sport Plus, deja se aude, nu? Și Race. Pentru că mai devreme am discutat de noul sistem de tracțiune 4MATIC Plus pe care Mercedes îl inscripționează pe caroseria mașinii, hai să vedem ce știe să facă nou. Voi porni mașina, observ imediat modul de condus, da? Și vreau să trec în Comfort, Sport Plus, da? Auzim deja că s-au activat tobele. Merg mai departe în varianta Race și imediat îmi voi dezactiva ESP-ul. Trebuie să mențin butonul ESP off apăsat câteva secunde. Sport Handling și off la ESP, după care trebuie să trec în manual. Deja LED-ul mă anunță că sunt în manual. Cele două padele și pentru Drift Mode confirmă cu Paddle Up. Și acum sunt gata de circuit. Sistemul infotainment MBUX Mercedes-Benz User Experience montat acum pe noile modele de la Mercedes-Benz vin în combinație cu realitate augmentată. Asta înseamnă că în spatele oglinzii din mașină, alături de senzorii pentru faruri, avem montată o cameră video. Camera video la orice Mercedes normal are funcția de a filma și a-mi arăta prin săgeți virtuale direct pe ecranul principal al mașinii direcția pe unde trebuie să o iau când pe navigație am setată destinația. Dar în cazul noului A-Class 45S AMG avem o opțiune nouă pentru realitatea augmentată. Astfel că îmi setez din meniu Track Pace în momentul în care am intrat pe circuit, voi selecta Drag Race și voi da play. În momentul acesta începe numărătoarea inversă, iar camera mea cu realitatea augmentată începe să înregistreze, astfel că voi da primul circuit, după care voi reuși să mă întrec cu mine însumi din tura precedentă. Iar pe navigația mașinii îmi va arăta mașina mea virtual
exact dacă eram în față sau dacă eram mai în spate, astfel că voi ști în timp real cum mă aflu în competiție. Acesta a fost review-ul complet pentru A-Class 45S AMG. Eu sunt Ionuț Mocanu și în continuare vă voi surprinde cu noile modele Mercedes-Benz.